Bună! Salut și bine am regăsit la un episod de fotbal. Iar eu sunt Asalaș Andrei și eu voi astăzi este primul live al meu după YouTube. Iar acum vrea să începem. Dar acum suntem pe Mobizen, că primul live a zis că vrea să fie pe Mobizen. Așa, headball. Acum am intrat iarăși. Acum Fotbal 2. Cupa 2020. Eu sunt ca omul din stânga, acel om foarte fain, mai fain decât ăla aproape chel. Iar eu sunt în echipa lui Messi, așa a scris acolo Messi. Și acum aici cred că nu merge jocul, nu știu ce are. Da, apoi ne vom juca Voldol. Haideți că nu am jucat Voldol de mult. Da, bine, Voldol e prea nașpa, e simplu, știi? Și nu. Hai că am intrat, ok? Da, că am intrat. Așa, doi se iubesc. Și acum iubitul lui ăla. Și acum îi dăm cu calculador. Se numește și acum îl prinde și așa. Va avea reclamă. Gata, acum celălalt picior. Acum la puță. Și acum el a căzut pe jos. Și am câștigat. Iar acum, uite, iubiți, la asta s-a spărat pe el că și-a găsit că s-a dus după alta și acum fata s-a dat chiar în mână. Și nu. Cum ați? Asta se enervată la popușa. Acolo se ia cu și punea cu chiar. Acolo și ne-a picat. Băiatul a picat. Nu, acum. N-am fost de luat. Asta și-a dat seama cumva. L-a lovit la mână. Mamă, ce-a zburat să mor Jacksana. Au fost de durere. Hai că mai facem asta și gata. Acum asta merge afară din casă. Te doare o mână. Deci are o mână. Chiar nu știu.
nu, chiar nu pică nimic, dar aproape... Nu. Asta se gândește că nu-l vede. Acum ia și îl împunge în mână când a luat telefonul. Gata, iubiții. Bun, și atât au fost episoade de astăzi. A fost puțin și vom face alte episoade. Pa, pa!